Dragi privitori, bine ați venit la cea de-a 89-a ediție a Ochiului Inteligent. Astăzi este sâmbătă, 8 noiembrie 2025, emitem din Chișinău și vom vorbi astăzi, eu personal, am să vorbesc astăzi despre două probleme. Una a apărut chiar ieri. Este vorba despre situația de la compania publică Teleradio Moldova și a doua va viza escaladarea nucleară în întreaga lume. Să începem cu știrea de ieri. Curtea de Conturi a Republicii Moldova a publicat un raport în care a constatat că la compania publică Teleradio Moldova sunt comise abuzuri de putere, poate că nu au fost numite anume cu acest termen, dar eu consider că este vorba de abuz de putere în serviciu. În fruntea acestei companii se află Vlad Țurcanu. Cine este Vlad Țurcanu? Vine din zona fostului PPCD, este jurnalist și a fost implicat în mai multe proiecte ONG-iste, media și așa mai departe. Are o limbă română bună, se considera chiar unionist. La o anumită perioadă ne-am intersectat, am fost și colegi de partid la Partidul Unității Naționale, el a fost prim vicepreședinte acolo, dar după ce a văzut că nu prea sunt bani în acest partid, a considerat că este frumoasă cauza, dar dacă nu este sprijinită cu financiar, probabil că nu merită să lupte pentru ea. El a fost chiar și în fruntea Partidului Național Român, a existat un astfel de partid care a fost creat în baza fostului Partid Liberal Reformator, care ulterior a devenit Partid Național Român, după care a devenit Aur Moldova. Să știți că Aur Moldova, la origine, la bază, are Partidul Liberal Reformator creat în 2013. Apropo, am făcut și o parte din acel proiect care a fost unul perdant, că m-au alungat de acolo pentru că aveam libertate spiritului, era prea mare pentru a fi concepută, ca să fie închistată în regulamentele și statutele unui partid. În fine, ne întoarcem la compania Teleradio Moldova. Vlad Țurcanu, deci după ce a părăsit toate partidele prin care a fost el membru, cumva a avut o comunicare în spațiul public în favoarea PAS-ului și PAS-ul l-a retribuit, l-a plasat în fruntea companiei Radio Moldova, companie publică. Toată lumea a așteptat ca această companie să fie reformată, fiindcă știm foarte bine că mai degrabă este un vestigiu al trecutului sovietic decât o companie publică de stat în domeniul jurnalismului, radio și televiziunii, care să educe populația, cel puțin așa speram noi, încă de la înființare încoace. Uite că în raportul Curții de Conturi s-a stabilit că acest Vlad Țurcanu a încheiat în calitate de director al Radio Moldova, televiziunea și deci televiziunea Moldova și postul de radio, este companie, a încheiat un contract, un acord scris prin care el, Vlad Țurcanu, dacă părăsește funcția de director TRM înaintea expirării mandatului legal, el, Vlad Țurcanu, trebuie să primească de la stat 1,5 milion de lei moldovenești. Cum vă pare? În prima dată aud ca într-o instituție publică care funcționează pe banii noștri, mai cu seamă o instituție media, este unica instituție media publică din Republica Moldova, șeful acestei instituții să se autoprotejeze prin astfel de contracte. Un alt subiect inclus în acest raport și care pe mine m-a întristat este că doi din membrii Consiliului pentru observare și dezvoltare a companiei Teleradio Moldova, da, care este un consiliu cumva ce se situează deasupra instituției, da, două persoane de acolo, președintele acestui consiliu și un membru, este vorba de jurnalistul Arcadie Gerasim și doamna Loreta Handrabura, care este și profesor universitar, doctor în filologie, erau și angajați ai companiei Teleradio Moldova. Este tristă această situație pentru că ne vorbește că de fapt corupția morală, corupția materială nu poate fi zătrită sau exclusă din societatea noastră pentru că ea de fapt a cuprins mințile în tuturor membrilor societății. Uitați-vă ce se întâmplă acum în educație. Au fost prinși cu oca mică directori de școli care luau parandărături, așa zisele comisioane din contractele de achiziții publice și așa mai departe.
nu este exclus că aceste parandărături se mai duceau și la anumite partide. E foarte tristă situația în care ne aflăm. Să revenim la TRM Moldova. Eu consider că pe fundalul acestui scandal sau acestui raport prezentat de Curtea de Conturi, Vlad Țurcanu ar trebui să-și dea demisia. Să-și dea demisia pentru abuz în serviciu, pentru aceste contracte pe care le-a semnat, pentru faptul că a angajat în cadrul companiei oameni care trebuiau să supravegheze buna funcționare a companiei Teleradio Moldova. Eu personal am alte pretenții față de Vlad Țurcanu. Pretențiile sunt următoarele. Sub bagheta lui de directorat nu s-a schimbat nimic în tot ceea ce ține lupta împotriva propagandei rusești. Deci am asistat la seriale, apariția serialelor de tot genul, spaniolești, nemțești, englezești, franțuzești, cred că libere de drepturi de autor, care erau transmise în orele de maximă audiență. Au dispărut cu adevărat emisiunile de analiză politică pluripartitiste, care ar promova pluralismul de opinii. Deci, a fost exclus completamente discursul unionist. Vlad Țurcanu, care se considera cândva unionist. Nu sunt invitați oameni care promovează această idee, de parcă românismul, unionismul, tot ce ține de apelativul românesc trebuie să fie scos din uzul jurnalistic la televiziunea și la radioul public. Asta este cea mai mare vină a lui Vlad Țurcanu, că pe parcursul la câțiva ani de zile, practic n-a făcut nimic. Nu mai zic de spațiile enorme pe care le posedă compania Teleradio Moldova. Deci ele nu sunt utilizate, vreo 90% din spații nu sunt utilizate, sunt în completă desuetudine, se risipește tencuiala și așa mai departe. Atunci când ești director unei moșteniri atât de grele precum este compania Teleradio Moldova și care are toate semnele a tot ceea ce a fost URSS, trebuia să vii cu niște idei creative, cum spune Maia Sandu, da? S-a adresat în discursul său la Bruxelles, spunând că UE trebuie să fie foarte creativă, să primească Republica Moldova în Uniunea Europeană. Și dacă creativă, în ce sens? Că se opune Victor Orban și nu doar Orban, ci și Fico și mai apare încă cineva, poate Babiš din Cehia. Deci să fie creativ. Uite, Maia Sandu a zis, trebuie să fim creativi, să fiți creativi. Uite că Vlad Țurcanu a fost creativ numai în ceea ce privește propria lui persoană și, Doamne ferește, dacă ar fi fost dat afară, dar poate că va fi dat afară dacă nu-și prezintă demisia. Eu cred că ar trebui să-și prezinte demisia de onoare. Doar pe fonul acestui contract absolut ilegal și absolut scandalos pe care l-a încheiat cu sine însuși, da? Cum ar veni pe ei. Sunt foarte curioasă. Cine a semnat contractul ăsta? El ca director al companiei și el ca angajat al companiei. Sau cum a fost chestia asta? Că n-am auzit să se întâmple așa ceva în instituțiile statului. La privat se mai fac astfel de gafe sau intenționat, dar la stat să faci așa ceva. În fond, bref, eu cred că Vlad Țurcanu trebuie să-și dea demisia de onoare de care are onoare. Pentru că noi suntem exact în punctul zero când am fost la 1991, când Republica Moldova și-a declarat independența. Priviți toate canalele de televiziune care sunt prezente pe piața mediatică din Republica Moldova și veți constata că 80% din ele emit în limba rusă sau sunt dublate în limba rusă, sunt producție rusească și noi vorbim despre lupta împotriva propagandei ruse. Păi nu Centrul Patriot pe care l-a creat Maia Sandu trebuia să lupte cu propaganda rusească, ci Teleradio Moldova trebuia să lupte cu propaganda rusă. Și nu înțeleg de ce n-a făcut-o. Trebuia să meargă în stagiu de perfecționare în Ucraina, la Kiev și să învețe de la colegii lor de la Freedom. Este o televiziune publică de limbă rusă din Ucraina, care emite non-stop 24 din 24 și care are filme, documentare extraordinare de educație patriotică ucraineană și de combaterea propagandei ruse și a regimurilor dictatoriale. Lucrul la noi nu s-a făcut și noi suntem în război. Noi suntem în război hibrid, dar la porțile noastre există un război fierbinte. Ucraina ne apără și de dronele rusești și de rachetele rusești
și de aceea ca să fim cuceriți și încă ne mai trage la remorcă și să intrăm în UE, pentru că dacă nu era războiul din Ucraina, nu mai semna Republica Moldova cererea de aderare și nu mai bătea acum pe la porțile Bruxellesului să fie deschise capitolele de negocieri. Apropo, și acum vreau să vă aduc la cunoștință o informație foarte importantă. Stau și mă întreb de ce actuala guvernare PAS, care deține toată puterea în stat, inclusiv directoratul companiei Teleradio Moldova, până în prezent nu s-a adresat Bucureștiului, guvernului de la București, să rezolvăm odată și pentru totdeauna problema creării spațiului comunicațional comun. Dragi privitori, crearea spațiului comunicațional comun este un deziderat despre care însuși Vlad Țurcanu vorbea foarte des și participa la tot felul de dialoguri între Chișinău și București și pe care nu l-a realizat fiind la TRM. Ce am eu în vedere? Și Republica Moldova și România sunt semnatare și ratificatoare ale convenției transfrontaliere cu privire la televiziune. Această convenție, de exemplu, le-a permis Franței, Belgiei și Elveției să retransmită canalele de televiziune în baza acestei convenții, libere de drepturi de autor. Nu v-ați întrebat niciodată de ce în Republica Moldova avem TVR Moldova, de ce nu avem TVR România, de ce nu emite TVR România, de ce nu emit liber și nu sunt propuse în pachetul Mol Telecomului, care este companie de stat, televiziunile și posturile de radio românești fără nicio opreliște. Lucrul ăsta este posibil de făcut. România așteaptă, eu vă asigur. Inițiativa trebuie să vină de la Chișinău. Pentru că la Chișinău avem așa o instituție care se ocupă de undele de televiziune și de canale, nu de tot ce ține de tehnică de retransmisie a canalelor de televiziune și a undelor radio, care probabil că este la mâna Moscovei, la cheremul Moscovei. Altfel nu pot să-mi explic de ce până în prezent avem un spațiu mediatic atât de rusificat și omul, cetățeanul Republicii Moldova, din păcate nu stă doar în fața YouTube-ului și ascultă podcasturile care trebuie să le asculte, dar privește mai cu seamă televiziunile, iar de acolo li se vorbește limba rusă, li se servește conținut rusesc, pro-rusesc și așa mai departe. Eu consider că Guvernul Republicii Moldova nu și-a făcut datoria la acest capitol. N-a vrut să o facă nici Filat, nici Plahotniuc și acum nu vrea să o facă nici Maia Sandu. Nu spun Munteanu pentru că acest guvern este al Maiei Sandu, nu este al lui Munteanu. Munteanu mâine poate să nu mai fie prim-ministru. Crearea spațiului comunicațional comun românesc, Republica Moldova și România, este o sarcină foarte ușoară, dar pentru realizarea ei nu există voință politică la Chișinău. Bucureștiul stă și așteaptă, dar Chișinăul, din păcate, nu face niciun pas spre realizarea acestui spațiu comunicațional. Dragi privitori, crearea spațiului comunicațional comun românesc între Republica Moldova și România ne-ar scuti și ne-ar apăra de propaganda rusă. Repet, crearea spațiului comunicațional românesc, Republica Moldova, România ne-ar scuti de propaganda rusă și n-ar mai trebui să plătească un centru patriot care nu se știe cu ce se ocupă. Sincer, nu înțeleg cu ce se ocupă acest centru. Această combatere a propagandei ruse trebuia să fie realizată de compania Radio Moldova și nu a fost realizat. Deci, demiterea lui Țurcanu nu este doar, este demitere de onoare, este pur și simplu binevenită în acest caz, dar ea nu rezolvă problema esențială. Crearea spațiului comunicațional comun, Republica Moldova și România. Acesta ar trebui să fie un deziderat, un scop în activitatea actualului guvern care se dorește a fi unul european. Să se inspire din realitățile franceze, belgiene și elvețiene, unde limba franceză a stat la baza creierii spațiului comunicațional comun, francofon, între aceste trei state. Acum nu mai spunem de experiența TV5 Monde și așa mai departe. Munteanu este cavaler al Legiunii de Onoare a Franței. Apropo ca și mine, doar că eu, pe lângă faptul că sunt cavaler al Legiunii de Onoare a Franței, mai sunt și decorată cu Ordinul Steaua României în grad de mare cruce. De ce îmi pasă
de tot ce înseamnă românesc, românism, unionism, tot ce înseamnă de identitatea noastră românească, istoria noastră comună, tradițiile, cutumele și așa mai departe, cultura, folclorul, care la acest capitol stă mai mult sau mai puțin bine, dar crearea spațiului comunicațional românesc rămâne a fi o gaură neagră, o pată neagră pe tot ceea ce înseamnă activitatea instituțiilor guvernamentale, parlamentare și așa mai departe. Lucrul ăsta, din păcate, nu s-a făcut. Dragi privitori, trec la cel de-al doilea subiect care îmi pare foarte important și anume subiectul ține de escaladarea discursului de înarmare nucleară. Știți foarte bine că ultimele zile aceste discursuri și intenții de escaladare nucleară au loc de ambele părți. Mă refer la partea americană, Donald Trump, președintele SUA, dar și partea rusească kremlineză fascistă în frunte cu pseudo-Putinul, care au anunțat demararea testelor nucleare. Ce înseamnă testele nucleare? Asta înseamnă teste care, pe de o parte, simulează atacuri nucleare cu rachete sau cu vectori purtători de focoase nucleare, sau teste reale care pot avea loc în subterană sau la suprafață, deasupra pământului sau deasupra mării sau oceanelor, în funcție de ceea ce își propun armatele respectivelor țări. Observați că Trump a schimbat retorica vis-a-vis de Kremlinul fascist. În ultimul timp nu-l mai elogiază pe Putin. A anunțat că și Statele Unite încep testele, demarează testele nucleare. Facem o mică incursiune în istoria recentă. Vreau să vă amintesc că la Casa Albă, în biroul lui Donald Trump, stă portretul lui Ronald Reagan. Este președintele Statelor Unite ale Americii care a contribuit la colapsul Uniunii Sovietice. Și în acest sens voi face o digresiune istorică pe care am cules-o din sursele de informare deschisă care există, desigur că nu la televiziunea moldovenească. La începutul anilor 80, Shevardnadze, originar din Georgia, el era ministrul de externe al Uniunii Sovietice și a fost trimis în Statele Unite să se întâlnească cu Ronald Reagan. Ronald Reagan l-a primit foarte rece pe Shevardnadze, a spus că uite, tu ești reprezentantul răului absolut în lumii care este Uniunea Sovietică, dar eu pe tine am să te primesc și am să discut cu tine. Și la scurt timp după asta, mai întâi a spus și lui Shevardnadze, după care în 1983 Ronald Reagan a ținut un discurs prin care anunța că Statele Unite ale Americii vor lansa războiul stelelor, adică un program de înarmare foarte serioasă a armatei americane în tot ceea ce ține arsenal nuclear și tot felul de alte armamente care i-ar permite Statelor Unite ale Americii să dezavuieze atacurile nucleare asupra teritoriului său și desigur că Statele Unite ale Americii și-au asumat atunci foarte serios rolul de polițist al planetei. Shevardnadze s-a întors înapoi la Kremlin și a vorbit cu Gorbaciov. Gorbaciov era deja atunci la putere, era ultimul secretar general al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice și a povestit ce a auzit de la Reagan, după care Gorbaciov a întrunit fizicienii săi, cercetători, și i-a întrebat, uite ce se pregătește să facă America. Noi credeți că lucrul acesta este posibil? La care toți fizicienii, cercetătorii au spus lui Gorbaciov, nu, lucrul ăsta nu este posibil, este prea fantezist și Statele Unite ale Americii nu vor face așa ceva. Dar peste 2 luni, au trecut 2 luni, fizicienii s-au cerut ei înșiși în audiență la Gorbaciov și au venit din nou la Gorbaciov și l-au asigurat că da, războiul stelelor anunțat de Ronald Reagan este posibil, așa ceva este posibil și că americanii sunt mult mai avansați decât cercetătorii sovietici și că da, ei lucrează foarte serios la relansarea arsenalului nuclear, armelor, armatei și așa mai departe, armamentelor și așa mai departe. Ce a făcut Gorbaciov în acel moment? Gorbaciov a ieșit la rampă și a început să vorbească despre transparență și a lansat perestroica.
Ca să nu credeți că transparența, democrația, perestroica lansată de Gorbaciov a fost o decizie așa venită din senin, din dragoste pentru libertate. Nu, Gorbaciov tot și-a dorit o Uniune Sovietică cu față umană, adică nu era el cel care își dorea ca Uniunea Sovietică să colapseze. De ce a făcut acest lucru Gorbaciov? Pentru că Uniunea Sovietică nu mai putea să facă față unei curse a înarmărilor. Nu mai era nimic. Cei care au trăit în acea perioadă și aduc aminte că nu erau elemente în magazine, barilul petrolului deci a scăzut la 10-9 dolari și lucrul ăsta a dus la colapsul economiei URSS. Și dacă ar fi să comparăm acea perioadă cu ceea ce se întâmplă acum, cu ceea ce face Donald Trump, ne dăm bine seama că, de fapt, Donald Trump, președintele SUA, probabil vrea să repete performanța lui Ronald Reagan. El vrea să aducă Rusia fascistă, asta o numesc eu și toți oamenii de bună credință care înțeleg ce tâmpenii face Kremlinul în Ucraina, dar nu sunt tâmpenii, este genocid. Genocidul pe care îl comite în Ucraina este parte a fascismului rusesc de cea mai proastă speță. Și Donald Trump, care s-a răcit în tot ceea ce înseamnă simpatie față de Putin, s-a răcit, cel puțin s-a răcit în discursul său public, pentru că recent a pierdut în fața democraților alegerile la New York, în statul Virginia și New Jersey, state unde democrații au câștigat alegerile locale. Să nu uităm că la anul vor avea loc midterm elections, adică alegeri la jumătate de termen și nu este exclus ca republicanii să piardă aceste alegeri. Să nu uităm sociologia americană care spune că mai mult de 72% de republicani susțin Ucraina și susțin ajutorul SUA pentru Ucraina, iar 90% dezavuiază ceea ce face Kremlinul fascist și aceste cifre de sociologie sunt proprii nu doar Partidului Republican, ci și Partidului Democraților. De aia Donald Trump nu poate să facă ceva pe cont propriu, ceea ce ar contraveni acțiunilor raționale ale Partidului Republican. Și nu uitați că Vance cumva a trecut un pic pe planul 2, vorbește mai puțin și Marco Rubio are acum o influență asupra lui Donald Trump și are o voce la Casa Albă, iar Marco Rubio este anticomunist, antirus, el vine din Cuba, are origini cubaneze, părinții lui au pătimit din cauza regimului comunist și știm că acest regim comunist a fost susținut de Uniunea Sovietică, deci are o memorie genetică și istorică foarte pregnantă. Deci revenim la Donald Trump. Donald Trump, probabil, cel care și-a dorit premiul Nobel pentru pace, dar a înțeles că această pace poate fi obținută doar prin forță. El a anunțat, atenție, deci Ronald Reagan a vorbit despre războiul stelelor, relansarea arsenalului nuclear și, în general, potențialului militar al Statelor Unite, iar Donald Trump vorbește acum despre crearea cupolei de aur, renumită cupolă de aur, protectoare împotriva atacurilor nucleare din orice parte a lumii, pentru că aceste atacuri pot veni și din partea Chinei. China tot este o putere nucleară emergentă, are 600 de focoase, dar ea produce câte o focoasă în 5 săptămâni, deci dacă să luăm în 5 ani, ea trece de 1000 de focoase nucleare pe care le va avea deja și va putea să concureze și cu Statele Unite ale Americii și cu Kremlinul fascist, de care China, apropo, nu se lasă. Deci, Donald Trump probabil că își dorește să intre în istorie, așa cum a intrat în istorie Reagan. Reagan a pus capac pe Uniunea Sovietică și a făcut în așa fel ca Uniunea Sovietică să colapseze și Donald Trump cu adevărat va intra în istorie și va fi mai mult decât un premiu Nobel pentru pace dacă va aduce Rusia la colaps și dacă Rusia va fi demantelată. Se pare că Donald Trump a înțeles acest lucru. Nu este bună această escaladare nucleară, pentru că este o escaladare nucleară, dar trebuie să știți că Rusia fascistă nu are nici potențial financiar pentru a face față acestei escaladări nucleare, de aceea Donald Trump îndoaie arcul, întinde arcul cât poate de tare.
și nu este exclus ca acest colaps al Rusiei să se întâmple, inclusiv datorită anumitei conjuncturi interne. Este vorba de un posibil război civil care ar putea să izbucnească între naționaliști. Da, ei defilează acum deschis pe străzile Sankt Petersburgului și a Moscovei, cer măsuri drastice împotriva migranților care sunt peste tot. Acum în Rusia migranții tratează, migranții vând, migranții sunt mătru străzile și așa mai departe. Dar și situația precară economică, pentru că știți că Donald Trump deja a făcut acest tur prin țările OPEC-ului, care sunt gata să micșoreze prețul la petrol și micșorarea prețului la petrol, desigur că va duce la colapsul total economic al Rusiei. Iar ceea ce întreprind Statele Unite ale Americii vis-a-vis de Venezuela, nu uitați că nu doar Rusia are petrol, Venezuela are cele mai mari zăcăminte de petrol și Maduro se pare că deja prin persoane terțe negociază plecarea sa în toată securitatea către Rusia, da? El a solicitat ajutor din partea Rusiei și dacă Statele Unite ale Americii pun mâna și pe piața petrolieră a Venezuelei, vă imaginați că Rusia cu siguranță nu va mai rezista. Recent la Casa Albă au venit și cei 5 lideri din Asia Centrală, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, care l-au elogiat enorm pe Trump și au încheiat acorduri comerciale de 10 de miliarde de dolari. Donald Trump este pe calea cea bună, încearcă să-i rupă de la ruși pe acești lideri, pentru că Donald Trump le-a spus: ce vă trebuie Rusia? Eu am a vă oferi mult mai multe lucruri decât Rusia. Și între timp să ne bucurăm și de faptul că în sfârșit Uniunea Europeană a decis să închidă programul de multiviza Schengen pentru cetățenii ruși. Din păcate, acest program rămâne pentru așa zisii jurnaliști. Uniunea Europeană încă mai crede că în Rusia există jurnaliști liberi. Nu există și îmi pare rău că acest lucru se întâmplă al 4-lea an de război genocidar al Rusiei împotriva Ucrainei și nu s-a întâmplat asta imediat după ce Rusia a declanșat acest război cu consecințe foarte grave. Dragi privitori, închei aici ediția de astăzi. Este o ediție de weekend prilejuită de aceste două subiecte majore din punctul meu de vedere: spațiul comunicațional comun românesc, Republica Moldova-România, care trebuie să fie creat și încă nu este creat, și escaladarea nucleară. Iar noi să nu uităm că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este salvarea noastră, este drumul nostru spre securitate, spre pace, este calea noastră cea dreaptă spre reîntregirea neamului românesc, așa să ne ajute Dumnezeu.